Salutare și bine v-am găsit pe primul meu vlog cu trotineta mea electrică, mai bine zis cu Kirin G2 Master. Astăzi vă voi prezenta trotineta mea. Trotineta o am de aproximativ un an, i-am făcut câteva modificări pentru cunoscători, chiar o să le observe. Scrisul portocaliu l-am făcut cu un marker albastru. I-am schimbat și aceste protecții pentru frână și mașoanele și am mai pus un suport de telefon și o rățușcă. Și mai am colorat și acest cărlic. Ea are două motoare, fiecare 2000 de W. I-am schimbat și protecțiile la fire, care erau din fabrică negre. Și ce să vă mai zic? Haideți să trecem la o tură. Chiar acum am plecat la o mică plimbare. Puteți să vedeți când apăs pe butonul de start cum se schimbă viteza. A întâia, a doua și a treia. Și după cum v-am zis, ea are două motoare și ca să activați amândouă motoarele trebuie să apăsați cu acest buton care este D și S. Adică dual și single. Și când le activați pe dual, va trage mult mai tare. După cum puteți vedea, trotineta merge foarte bine. Se merită și ce să vă mai zic, este o trotinetă foarte bună. Pa, pa!